Vă spuneam că astăzi vom discuta și despre ce înseamnă Centrul Ceh la București. Eu sunt convinsă că orice centru cultural care ajunge în București face o diferență și cred că nu ține dacă e centru ceh, dacă e centru francez, dacă e British Council. Eu zic că de fiecare dată rezultatele au fost uimitoare și cred că toți putem fi mulțumiți de ce aflăm de la centrele acestea, ce învățăm de acolo, ce invitați ne aduc. Fapt pentru care astăzi, împreună cu mine în studio, sunt directorul Centrului Ceh București, René Kubașek. Da? Bună dimineața! Sper că n-am greșit. Și Iulia Țurcanu, PR la Centrul Ceh. Bună dimineața și bine ați venit! Aflu ca și dumneavoastră, așa din mers, că, iată, René este în România de un an și că a început să vorbească chiar foarte bine românește, da, și este foarte încântat de ce găsește aici. De fapt, e un an și un sfert. Un an și un sfert, da. Pentru care deja experiența e mult mai vastă. E vastă, e mare, da. Cum v-ați adaptat în România? Cred că bine, îmi place foarte mult aici și într-un an am găsit mulți prieteni foarte buni care insistă că să vorbim românește, ca dumneavoastră astăzi, adică trebuie să îmi cer scuze de la început dacă fac greșeli mari sau dacă schimb într-o limbă engleză, dacă sunt pierdut, o să schimb. În general, cei care vin în București sunt foarte speriați de trafic. Cum ați rezolvat problema? Când am zis că îmi place foarte mult București, e adevărat, m-am îndrăgostit în orașul ăsta. Asta nu e compliment, sunt sigur despre asta. Am trăit și în alte țări și îmi place foarte, foarte mult. Dar traficul este, cred că, singurul lucru care nu înțeleg. Și nu vorbesc despre mașini numai, dar cam politica care e așa de deschisă la oamenii în mașină și cam nu respecta prea mult că sunt și alții. Am două copii și trebuie să merg pe stradă și cu carucioare și sau pe bicicletă merg destul de des. Deci mergeți cu bicicleta foarte des și atunci... Da. Am și cumpărat acum bicicleta, nu acum, la vara. Avem și o bicicletă oficială a Centrului Ceh acum. Foarte frumos, cu număr diplomatic? E cu număr diplomatic și cred că e singura bicicletă cu număr diplomatic, adică putem parca undeva, să zice. Asta este un lucru minunat. Așadar, nu mai avem coloană oficială, e bicicleta cu număr diplomatic. Dar oricum nu ajunge dacă sunt mașini peste tot și e cam greu. Da. Dar asta e, cred că, singura problemă mare pe care nu mi place foarte mult la București. Bun. Știu că Centrul Ceh e o rețea, da, alcătuită din peste 20 de centre, în peste 20 de țări ale lumii. De când e în România și cum ați apreciat că au evoluat lucrurile de când acest centru s-a deschis la București? Cred că există de la anii 80, dar a fost... era timpul de... cum se numea, fraternitatea noastră socialistă și era ceva un pic diferit. Acum cred că e și datorită colegii mei care au lucrat la Centrul Ceh înainte de mine și Iulia, au creat centrul destul de modern. Avem publicul foarte special, foarte deschis, foarte, pot să zic, și experimental, inteligent și tineri. Și programa este cam un pic experimentală și aducem chestii care sunt neobișnuite și vrem să facem altceva, dar decât programa clasică, culturală. Eu cred că lucrul acesta se simte și asta mai ales datorită evenimentelor pe care voi le organizați acolo. Știu că aveți seri de film, concerte, muzică remixată. Iată, avem și un cadou pentru dumneavoastră, muzică clasică remixată, da? O să-mi povestești ceva mai târziu, să-mi spui cum ați ajuns să faceți acest CD.
Nu uitați să ne sunați dacă aveți întrebări pentru invitații mei de la Centrul Ceh, puteți să o faceți acum. Iulia, am să te rog să-mi spui ce evenimente importante atrage lumea către Centrul Ceh. Știu că aveți o seară de film foarte bună, de multe ori e tentant să ajungi pentru că aveți filme nu doar din nou val, dar și filme mai vechi. Avem Documentary Mondays, e o seară de film documentar în fiecare luni, cu tradiție de deja peste 3 ani. Aducem filme documentare care încearcă să acopere și o latură oarecum socială, să fie ceva mai mult decât doar film documentar, să vorbească despre minorități sau să abordeze o problemă socială sau... Și da, publicul vine în număr foarte mare atras de acest lucru. Asta e un lucru minunat. Știu că la un moment dat ați avut chiar invitat un regizor celebru, da, la București, care a făcut furor și știu că toată lumea asta artistică a fost extrem de impresionată de eforturile pe care le-ați făcut. Da, Jiří Menzel, probabil că despre el vorbiți. N-a fost o singură dată în România, a fost deja de 3 ori. A 3-a oară a fost ultima oară, când a fost o retrospectivă a tuturor a 6 filme din filmografia dânsului. Și da, a fost un succes. A venit oamenii în număr mare, a fost intervievat, invitat în emisiuni, a avut parte de multă atenție și s-a simțit foarte bine la rândul lui aici. Românii știu foarte bine că cinematografia cehă e una de referință și probabil că sunt foarte mulți fani care așteptau probabil o astfel de întâlnire. Cred că din punctul ăsta de vedere românii seamănă cu cehii. Înțeleg că și cinematograful ceh are așa parte de un nou val foarte apreciat la festivalurile internaționale și peste tot în lume. Dar vreau să zic că am avut frică un pic că o să fiu întotdeauna același oamenii care o să vin la Jiří Menzel, la filmele Jiří Menzel, adică generație lui Menzel, dar nu, de fapt, salele au fost pline de tineri care au descoperit cumva Menzel. Asta a fost genial. Asta cred că e un lucru minunat. Eu știu că voi nu sunteți o echipă foarte mare, da? Dar reușiți să puneți... Ați întâlnit jumătate echipei Centrului Ceh. Ok, mă bucur. Data viitoare să vină cealaltă jumătate și felul ăsta am cunoscut tot Centrul Ceh. Dar reușiți să faceți, probabil și cu bugete destul de limitate, evenimente care sunt foarte apreciate și am să vă rog să-mi povestiți cum v-a venit ideea să remixați muzică clasică. Erau 170 de ani de la nașterea lui Dvorak și trebuia să sărbătorim și ne-am gândit să o facem într-un mod neobișnuit, tocmai ținând cont de publicul nostru tânăr, și am lansat această provocare pentru publicul român de a remixa muzica lui Dvorak și am primit, în mod total neașteptat, a avut un mare succes și am primit peste 30 de remixuri de autori cunoscuți din muzica electronică și unii care sunt în dezvoltare acum. Mărturisesc că am ascultat și eu un pic ieri pe internet și sună minunat. Deci e un CD pe care merită să-l aveți acasă și cred că avem deja un telefon. Bună dimineața! Bună dimineața! Cu cine stăm de vorba? Sunt Oana Roșu din Bacău. Bună dimineața! Aș vrea să vă felicit în primul rând pe dumneavoastră, întreaga echipă, pentru emisiune, mai apoi pe invitații dumneavoastră pentru activitatea dumnealor și pe domnul René pentru modul și rapiditatea cu care a învățat limba română. Deci, vedeți că să știți că avea emoții la început de emisiune și a spus că nu vorbește foarte bine, că poate vorbim în engleză, dar iată că ați primit deja complimente. Așa, mulțumesc mult. Aveți întrebări pentru cei de la Centrul Ceh? Uite, nu știu dacă a ajuns la Bacău activitățile... Nu am auzit la Bacău, dar în orice caz am auzit la dumneavoastră despre activitatea dumnealor și îmi pare că chiar acordă un interes maxim în ceea ce realizează. Mulțumesc, dar oricum, dacă aveți niște idei unde putem să colaborăm, cumva și la Bacău, o să mergem și acolo cu mare plăcere. Eu vă mulțumesc tare mult că ați sunat. Sper că vremea e mai în regulă acum la Bacău și s-au mai potolit ninsorile. Frig.
ninge, dar e frig. Va trebui să mai suportăm măcar o săptămână, cel puțin așa spun cei de la Meteo, acest ger, dar iată, eu vă trimit un CD care să vă mai încălzească așa, măcar sufletul, dacă nu casa. Mulțumesc mult de tot. La revedere, o zi cât mai frumoasă. Și dumneavoastră și invitaților dumneavoastră. La revedere. Așadar, un proiect care a adunat foarte mulți artiști consacrați sau nu, da, care au reușit să găsească o nișă în care să vină în întâmpinarea publicului. Nu sunt singurele evenimente pe care le-ați mai organizat. Aveți tot felul de expoziții experimentale. Dacă vorbeam mai devreme de public și eveniment experimental. Ce eveniment a prins foarte bine în această sferă? Bine, poate evenimentul cel mai preferat meu era Second Chance, a doua șansă. Iată, cei de acasă văd și pozele. Da, ok, sunt și pozele. Asta e de la atelierul pentru copii, când am adus comics despre romi. A fost despre cultura romilor și am făcut și workshop cu copii să desenează. Benzi desenate. Da. Și asta e... sau Iulia a zis că lucram și cu... sau în domenii cu minorității. Asta sunt de la aceste proiecte. Asta a fost o expoziție de fotografii pe care nu ar trebui să vedeți niciodată. Da. Sunt fotografii făcute de Poliția Secretă Cehă, care a de fapt prins orașul Pragei, orașul de Praga, în mod incredibil, de la anii 70-80 și am adus expoziția asta. Da, a fost o expoziție care a fost la ICR. Da. Praga, prin obiectivul Poliției Secrete, în general personalități celebre pe care le puteai recunoaște de cele mai multe ori în fotografii, urmărite nu de către fotografi profesioniști, nu de către oameni care urmăreau să creeze o atmosferă în fotografie, ci strict să-i urmărească. Din păcate, fotografii, document, dar hai să spunem că nu în sensul cel mai plăcut cu putință. Și iată, avem din nou un telefon. Bună dimineața! Bună dimineața! Numele meu este Svetlana, sunt din București și mulțumesc domnului director. Chiar sunt pensionară, îmi propun când termin gheața să vin. Am niște amintiri emoționante și minunate. M-a prins 68 la Praga, am stat 3 zile și m-am întors prin Viena și Belgrad înapoi și am revenit în 81, parcă, în vară, cu inginerii de la ISPE într-un tur al castelelor din Cioslovacia. Am stat 3 zile la Praga și vreau să-l întreb dacă face promovare pentru turiștii români vara cu mașina care se duc către Europa și trec rapid în Cehia fără să fie documentați că sunt castele mult mai frumoase, mai bine mobilate. În interior nu sunt distruse ca cele din Franța. La Hluboca, la Ceștii, Râmlov, cele 4 mari din jurul Pragăi, când vă vorbesc le și văd cu ochii minții, deși am 64 de ani, și Praga teatrală, este teatrul ăla de pe malul Vâltavei, unde se face pantomimă teatrală. Asta vreau să mai întreb și să veniți cu documentare de promovare turistică pe televiziunea română, ca oamenii își pregătesc vacanțele pe vară și se urcă mașină și vin în Cehia. Vă mulțumesc foarte mult. Și eu vă mulțumesc tare mult. Da. Și să mai invitați și pe ceilalți centri culturali. Strămoșii mei vin din Bulgaria, Gabrovo, dar părinții vin din Basarabia. Eu sunt născută la Târnăveni. Și îndrăgostită de Praga iremediabil. Ok, am înțeles. Aia, da, de Praga și de cehoaice, băieții noștri care veneau la mare în anii 80. Vă sărut, o zi bună! Vă mulțumesc, la revedere! Așadar, iată, lume care iubește foarte mult Praga și cred că sunt mulți care pot spune
spune cu una pe inimă că cel mai frumos oraș din lume e Praga. Dar se vede că doamna știe foarte bine țara noastră. A vorbit despre Hluboca și Český Krumlov și alte... Dar trebuie să zic că treaba noastră de la Centrul Ceh aici e în primul rând să promovăm cumva cultura noastră, cultura dinamică sau că suntem țara cu și cultura dinamică, nouă, modernă, și că păstrăm legătura între oamenii aici și la noi. Asta e treaba noastră. Dar sunt 2 zboruri în fiecare zi care plec la Praga, sunt întotdeauna pline și adică se vede că și români vin și mai des la Cehia acum. Bun, e adevărat că am avut așa, hai să spunem, un trecut similar, dacă e să mă gândesc la trecutul comunist, și probabil că multe lucruri ne apropie și foarte multe lucruri se aseamănă. Dar am să vă întreb așa, obiectiv, vi se pare că am urmărit același parcurs sau lucrurile s-au diferențiat la un moment dat? Da, e adevărat că avem istoria foarte comună și cred că și astăzi problemele pe care avem la noi, în Cehia, sunt foarte, foarte apropiate, similare ca aici. Și cu politica și toate chestii. Cred că nu putem să cam anulăm tot după 20 de ani. Tot ce am păstrat de la timpul comunismului. Dar cred că e una diferență care cred că e mare, că la noi am cumva reușit, poate datorită lui Václav Havel, să avem destul de mare societatea civilă și cu forța. Aici cam începe să fie și aici și mă bucur foarte mult, dar cred că asta e diferența cea mai mare. Că... Nu știu cum stați cu traficul în Praga. E tot rău. Tot rău, așa. Haideți să stăm de vorbă cu domnul inspector Adrian Crangă. Bună dimineața! Bună dimineața! În România stăm cam rău. Vă rog, da, noi stăm cam rău. Spuneți-mi, tot așa sunt foarte multe drumuri blocate, mașini care încă stau în câmp? Tot așa. La această oră sunt probleme cu drumurile naționale și cu autostrada A2 București-Petești și cu centura București pe tronsonul sudic. Și cum vă spuneam, foarte multe drumuri în țară, în special în județe precum Brăila, Buzău, Călăraș, Galați, Ialomița, Teleorman, Vrancea. Este o listă destul de lungă, probabil în jur de 30 de drumuri naționale și vă spuneam și autostrada Soarelui. În aceste condiții le recomandăm conducătorilor auto să nu pornească la drum dacă nu este absolut necesar. În cazul în care călătoria nu poate fi amânată, îi sfătuim pe șofer să-și echipeze corespunzător autovehicule pentru circulația în condiții de iarnă. Trebuie luată în calcul și posibilitatea întreruperii circulației pe unele drumuri, iar în acest caz, din autovehicul nu trebuie să lipsească haine groase, alimente, apă și unul sau mai multe telefoane mobile cu adaptor la priza auto. În cazul în care traficul se întrerupe din cauza zăpezii, îi sfătuim pe șofer să oprească autovehiculele în afara părții carosabile pentru a permite utilajelor de dezăpezire să intervină. Aceasta este situația la această oră. Vă mulțumim tare mult, să sperăm că ne va ocoli ninsoarea și toate aceste probleme vor mai dispărea încet, încet. Revenim la evenimentele pe care le organizați. Spuneați mai devreme de societatea civilă care, iată, în România începe să-și arate așa fața. Eu spun că și centrele culturale au aici, vrem sau nu vrem să recunoaștem, o mare importanță, pentru că, din punctul meu de vedere, tânăra generație e și un produs al centrelor culturale care s-au deschis la București în ultimii ani și sunt un public fidel, sunt un public avizat și foarte încântat de ce se întâmplă la aceste centre culturale. Și sunt convinsă că aveți diverse evenimente cu artiști, da, care încearcă să-și promoveze lucrările. Știu că ați avut o expoziție interesantă, Trash Made. Titlul sună foarte bine. Cum v-a venit ideea? Care a fost concepția evenimentului? Trash Made a fost expoziție de gunoi cehesc, dar gunoi electronice.
Și cum am zis, noi vrem încercăm să facem evenimentele nu numai culturale, dar cu niște implicații în domenii ca ecologie, de exemplu. Asta e posterul de la eveniment. Adică am adus expoziție foarte reușită, foarte interesantă de la bijuterie, se zice, bijuterii făcute de la calculatori, telefoni și de calculator. Exact. Și e expoziție care a câștigat multe premii peste tot și a fost foarte reușit, da. Dar astea sunt pozele. Artistele, cele care creează aceste bijuterii, au ținut și un workshop în care au încercat să învețe și cei care au venit la expoziție să-și creeze propriile bijuterii din materiale reciclate. Acestea sunt imagini, sunt fotografii, da, din timpul evenimentelor care au avut Exact, asta loc e instalație la Muzeul Țăranului Român, lui Tomaș Bițan, care lucrează cu fotografie analogică și a adus asta, despre asta Iulia a vorbit acum. Da, despre workshop-ul. A fost foarte, și cei mici, înțeleg că au fost învățați. Și au făcut niște chestii incredibile și am și văzut. Dar asta vreau să zic câteva cuvinte. Este proiectul cel mai mare pe care facem. E One World Romania. Este festival de filme documentare, dar filme documentare numai despre drepturile omului. Și acum o să fie, în martie, o să fie și deja ediția al 5-a festivalului. Așadar, în luna martie ne pregătim de festival de film dedicat drepturilor omului. Ce vedem la acest festival de film? Filme doar din Cehia, din România? Nu, filmele sunt de peste tot. One World Romania a fost un proiect care a fost lansat de Centrul Ceh, dar a crescut pe măsură ce au trecut ani și acum a ajuns destul de mare și important, că toți vorbeați de societatea civilă și cum a influențat. Avem într-adevăr un public tânăr care vine să vadă filme dedicate drepturilor omului. În număr de, anul trecut a fost peste 9000 de spectatori la festival, deci a ajuns să fie destul de mare. Filmele sunt selectate din mai multe țări, dar trebuie să respecte această temă, să fie despre drepturile omului. Ceea ce e minunat. Vor fi filme brici. Filme brici, da. Ei au lansat acest concept în acest an, că filmul documentar îți șlefuiește felul de a vedea lumea și de asta sunt filme brici. Dar nu e numai festivalul de filme. Sunt acolo, după fiecare film avem discuții și expoziții, etc. Și cred că e așa de important, atât de important ca și filmele. Sigur. Atmosfera care se creează ulterior și probabil chimia aceea care reușește să aducă idei, probabil tot felul de inițiative. Așadar, în perioada 13-18 martie, cea de-a 5-a ediție, bine de știut, poate că le vom reaminti telespectatorilor și mai aproape de eveniment. Unde are loc în general acest festival de film? Avem stabilită o locație sau e prea devreme? Deocamdată nu. Cred că e cam... în general sunt mai multe cinematografe în care rulează simultan. E Muzeul Țăranului și cred că era... Și Cinemateca Eforie. Cu siguranță vom afla mai aproape de luna martie unde puteți urmări aceste filme dedicate drepturilor omului. Și în toamnă mergem și pe, cum se zice, la țară, pe țară. Și asta este un lucru One World on tour, adică vizităm cu filmele, cam caravana cinematografică de la One World, tot cu discuții și... Asta este minunat, cu aceste cafenele de după film, eu cred că, da, susține ce spuneați mai devreme, ideea de societate civilă și de schimb de idei. Și în seara asta aveți un eveniment la care înțeleg că totul e plin, așa că vă era frică să-l promovăm pentru că deja toată lumea și-a anunțat prezența. Haideți să povestim despre ce este vorba, că m-ați făcut curioasă. No Silence Prince are foarte mare succes de obicei și de asta noi deschidem ușa la 7:30 și până la 7:40 sala e plină și anunțăm din timp că se deschid ușile și se umple foarte repede.
Este vorba de film mut, acompaniat live de către o formație. Și în seara aceasta avem Metropolis, al lui Fritz Lang, acompaniat live de către Abator Collective și un Cool Haters Abator Industries. Da. Nouă. Da, sunt foarte noi, cântă minunat, nouă ne plac. Și veniți să-i vedeți. Bun. Știu că faceți, în afară de aceste workshop-uri, da, de care vorbeam mai devreme, știu că mai pregătiți în perioada următoare niște workshop-uri, ateliere. Poate ar fi bine să le menționăm pentru cei de acasă care vor să se înscrie. De ce nu? Adică rândul tău, cred. Eu deja am învățat să vorbesc despre evenimente pe care deja am făcut. Okay. Deci workshop-uri pentru tineri. Știu că aveți și cursul de limbă la Centrul Ceh. Vine lumea să învețe? Da, avem cursuri pentru începători și pentru puțin începători. Pentru că nu putem să le spunem intermediari, că sunt puțin începători, care țin în fiecare luni pentru începători și în fiecare miercuri, pentru cei puțin începători, începând din 20 februarie, va fi prima zi. Durează un semestru, a câte 12 cursuri, respectiv 12 săptămâni și... Cred că e foarte interesant pentru cine e iubitor de civilizație și limbă, e interesant să vină să învețe aceste lucruri și pentru că aveți așa o aplecare spre ce înseamnă ecologie, da? Văd că la sfârșitul anului ați reușit să faceți un lucru minunat, în sensul în care ați replantat, da, niște brazi de Crăciun, Second Chance s-a numit proiectul. Cum v-a venit ideea? Cum a fost? Despre asta am vorbit când ați întrebat ce proiect este cel mai preferat meu, dar cred că e asta, pentru că cred că e idee un pic nebună, dacă pot să zic, dar am colectat, asta e rezultatul proiectului, am colectat la Rahova și Dristor și peste tot brazii abandonate după Crăciun și l-am replantat. Adică a fost chiar e frumos. Le-am dat o doua șansă. Da, m-am dat o doua șansă și a fost instalație artistică, dar din același timp a fost cam simbolică. Vroiam să zicem că trebuie să ne gândim de 2 ori înainte de aruncat ceva. Asta a fost a doua șansă. Asta evident că nu mai cresc brazii, dar au rămas acolo, cred că o lună sau ceva, și oamenii s-au bucurat acolo. Au trecut pe acolo, s-au întrebat ce este, poate le-a dat de gândit. Sigur că da. Mult. Bun, așadar, echipă mică, buget nu foarte mare și totuși spuneați la început de emisiune că au fost anul trecut aproape 90 de evenimente la Centrul Ceh. Când aveți vreme să le faceți pe toate? Când nu suntem la Studio TV. Așa. Nu, dar avem mulți prieteni, mulți colaboratori, avem entuziasmul și cred că asta e, da. Avem peste 4.000 de fani pe Facebook și mulți oameni care ne vizit acasă acolo, la Centrul Ceh, și asta e energia care creează evenimentele. Nu sunt doar noi care le pregătește. Spuneați că ați mai fost și în alte țări, nu știu unde, că n-am reușit să fac cercetarea până la sfârșit. Dacă ar fi să faceți o comparație cu alte locuri în care ați fost, ce ați spune despre români și despre apetența lor pentru ce înseamnă film, instalație, eveniment, experiment? E un public avid, e un public care are nevoie să se hrănească pentru că n-a avut parte multă vreme de așa ceva? Bine, eu cred că e impresionant. Dacă ați întrebat despre românii cum eu le-am întâlnit, cred că sunt oameni foarte, foarte creativi, foarte deștepți, cumva, nu știu cum să explic în românește. Dar trebuie să zic aici că în Cehia, de exemplu, acum București și România
e considerată foarte mișto, foarte specială, foarte... în țara, a fost Berlin în anii 90, de exemplu. Vorbesc în special despre cultura, despre idei noi care cresc aici și foarte inspirativă. Toți oaspeții noștri care vin aici vor să revină. Sunt încântați de... Și e foarte populară și nu vorbesc doar despre film, de exemplu, unde aveți Val faimos în întreaga lumea. Dar nu e doar asta. Dacă mergeți pe stradă sau vorbiți cu oamenii în domeniul culturii, e incredibil ce se întâmplă aici. Și cred că e ceva conectată cu creșterea societății civile, despre ce am vorbit deja. Asta este un lucru minunat. Ce evenimente, mi-ai spus mai devreme de Festivalul Anual de Film, ce mai pregătiți pentru perioada imediat următoare și ar trebui să fim atenți? Mi se pare de neratat o expoziție pe care o să avem la ICR chiar cu o zi înainte de One World Romania și cumva se leagă. Este vorba despre Radio Europa Liberă, o expoziție care prezintă în mare ce a însemnat și ce înseamnă în continuare Radio Europa Liberă. O să avem și o conferință înainte, o masă rotundă care o să meargă exact pe ideea asta, dacă Radio Europa Liberă mai are vreo însemnătate acum și cât mai este valabil astăzi. Eu spun că rămâne un simbol, probabil și pentru voi și pentru noi. Exact, dar nu numai simbol. Da. Mai există și, de exemplu, la Afganistan este radio cel mai preferate sau cel mai ascultate. Dar e și în Moldova, cred că... Și în Rusia. Da, transmite în general acum în regiuni de genul Asia. Și acum transmite de la Praga, dacă știți. Are sediul la Praga. Da. Așadar, pe 12 martie, da, la ICR, pentru cei care fie vor să afle, fie vor să-și readucă aminte de multe din transmisiunile care au însemnat România Liberă, da, Europa Liberă. Iată, pe 12 martie o puteți face la ICR. Un festival de film și probabil multe alte lucruri care se vor întinde pe parcursul întregului an. Pentru cei care vor să afle mai mult despre activitățile voastre, aveți și un site foarte bine pus la punct. Vă spun eu că am făcut cercetări ieri, m-am uitat pe site și spun eu că e o platformă foarte bine închegată, unde poți să găsești informații de tot felul, când aveți timp să lucrați și la site. Ne bucurăm. Nu avem doar site, suntem peste tot. Avem și site, suntem pe Facebook, suntem pe YouTube, suntem pe Twitter, suntem pe SoundCloud. Mai nou avem foarte multe ascultări pe SoundCloud după proiectul cu Dvorak. Da, ne găsiți oriunde. Așadar, dacă vreți să petreceți fie o seară interesantă la un film sau fie să cunoașteți oameni care vor să discute despre același lucruri care vă interesează, o puteți face la Centrul Ceh. Și am să vă întreb așa, pentru că spuneați că aveți un an jumate, da, în România. Cum v-ați obișnuit? Cu bicicleta am înțeles că merge și atunci ați mai rezolvat problema cu traficul. Copiii cum sunt adaptați locului? S-au adaptat destul de bine, da. Am 2 copii și cel mai mare deja merge la grădinița românească, unde se vorbește română. Adică el cred că știe deja mai mult decât eu. Nu vorbește prea mult, dar înțelege tot. Dar și s-au adaptat bine. Cred că... Cu mâncarea românească, care nu e foarte diferită, aș spune. Dar e un pic diferită, dar e gustoasă. Asta e important. Bun. În general, românii când ajung la Praga iubesc mâncarea, dar cel mai tare iubesc berea. Deci știm lucrul ăsta foarte clar. Vă lipsește berea de la Praga? De fapt, avem parteneri
la noi, la Centrul Ceh, care e bere foarte bună, cehească, și adică nu lipsește prea mult, dar și se găsesc aici bere bune și în România, adică asta nu lipsește mult, dar e adevărat, dacă revin la Praga, când revin la Praga, imediat merg undeva să beau bere de la Draft, bere cehă. Iată, îmi spune un coleg din regie că există un restaurant cu specific ceh în centrul vechi al Bucureștiului. Nu știam. Aflăm acum. Nu știu. Am înțeles. După ce se termină emisia, veți discuta în regie și vă va spune unde găsiți restaurantul cu pricina. Poate vă e poftă de ceva bun de acasă, ca la mama acasă, așa, nu? Eu vă mulțumesc mult că ați venit la emisiune și ne-ați povestit despre planurile frumoase pe care le faceți acolo. Eu zic că e minunat cu o echipă atât de mică, reușește să facă 90 de evenimente, să adune atâta lume și mai mult decât atât să aibă și o bicicletă cu număr diplomatic. Cred că asta e deja cireașa de pe tort. Vă mai aștept așa de dimineață la Regional Cafe să discutăm despre aceste lucruri. Nu uitați, vă aștept și joia viitoare. Până atunci însă să sperăm că va trece gerul și că nu vom mai avea niciun fel de probleme cu anotimpul acesta care pare să prelungească deja prea mult. O zi cât mai frumoasă. La revedere! Mulțumim pentru invitație!